Bună ziua la toți apicultorii! Haideți să vă arăt ceva. Azi am venit la stupină să văd dacă e ceva de scos și am constatat că au foarte multă miere. Și m-am uitat eu așa în câțiva. Sunt foarte... Asta e cea de la margine mare. Uitați. Ținând cont că este pe ramă întreagă cu cat, a băgat foarte bine. Nu curge din rama, deci e tocmai bună de scos. Mâine avem treaba. Și toate sunt așa. Și grele. Bă, puțin. 2 kg jumate. Chiar mai bine. Astea de la margine nu prea au. Și mai am mai golicică. Dar toți sunt cam la fel. Să vă mai fac eu videoclipuri și vă mai arăt. La revedere!